După Paște, severinenii vor avea parte de un eveniment mult așteptat. Anul acesta, autoritățile locale au aprobat organizarea zilelor municipiului. Astfel, cu prilejul acestei ocazii, cetățenii vor avea parte de spectacole și activități pentru toate vârstele. După 2 ani de pandemie, autoritățile reiau acțiunile dedicate zilelor municipiului Drobeta-Turnu-Severin. În luna mai, orașul va îmbrăca din nou haine de sărbătoare. Municipalitatea promite 3 zile de activități și un spectacol de zile mari. Am hotărât 6-8 mai să reluăm zilele orașului, da? Deci în perioada vineri, sâmbătă, duminică. Din păcate, în continuare, spun din păcate pentru că e o anumită opoziție, dar rămânem cu muzica populară și cu zona de mici pe Brătianu. Am depus pentru fonduri europene Valea lui Dinu să o transformăm într-o zonă de evenimente. Era la un moment dat plină cu apă, nu mai poate fi folosită pentru că nu mai avem o sursă continuă de apă și din altă parte nu putem aduce. S-a încercat folosirea ei ca și zonă de distracție. Nu s-a reușit, nu s-au scos banii și atunci am hotărât noi primăria să transformăm într-o zonă de evenimente. Și avem spațiu necesar, lățimea necesară să facem lucruri frumoase acolo. Astăzi, primarul municipiului Marius Creciu a organizat o întâlnire cu toți factorii participativi la Zilele Severinului. Zona culturală, arhive, Consiliul Județean, Palatul Copiilor, zona de sport, Cortina și Lăutarii Mehedințiului, pentru a fi puse la punct toate detaliile. Mulțumesc încă o dată pentru invitația lansată. Particip astăzi cu bucurie. Mă bucur că suntem aici de față ca să putem avea o discuție despre zilele Severinului. Propun, domnule primar, sunt atât de mulți copii talentați în școlile din unitățile de învățământ care ar trebui ajutați să își etaleze, să zic așa, talentele muzicale în cadrul acestor evenimente culturale. Sunt un profesor care vine din rândul elevilor. Sigur că dacă pledez pentru muzica populară, îmi place muzica populară, o ascult cu mare plăcere. Însă pledez pentru acești copii și propun și acest lucru. Cu mare drept. Dacă domnul director este de acord și colegii în cazul... Alege un spațiu temporar pentru acești... Vă mulțumesc! Să fie și ei... Unde i-am prins noi? O secundă, unde i-am prins? În zona Crișan, în zona Kids Zone, unde este dedicată numai pentru copii. Avem de la 10 la 14 program pentru toate tinerile talente din Drobeta-Turnu-Severin și pot evolua. Astfel, pe scenă vor urca atât interpreții de renume, cât și tinerele talente din Drobeta-Turnu-Severin. Conform autorităților locale, evenimentul se va desfășura atât pe strada I.C. Brătianu, cât și în zona pietonală Crișan și în zona comercială din vestul orașului. Severinenii vor putea degusta preparate inedite și se vor putea delecta cu muzică pentru toate gusturile. Pe scenă vor încinge atmosfera artiștii de top ai ansamblului Lăutarii Mehedințiului, Doina Gorjului, Maria Tănase și mulți alții. Din muzica ușoară vor fi prezenți trupa Vanc, Lora, Nane, Guess Who, Grasu XXL, Irina Rimes. De asemenea și la Palatul Culturii Teodor Costescu și la Castelul Artelor se vor organiza acțiuni în acea perioadă.